Deci, obiceiul este mai vechi, este de peste 2000 de ani, un obicei păgân, practic încă nu eram încreștinați și la 1 martie se sărbătorea noul an. Considerau că odată cu un nou ciclu, revenirea la viață a naturii înseamnă un nou an. Confecționau diferite obiecte care le făceau cadou din materiale naturale, ceramică, lemn, os, piele, cu diferite simboluri luate din natură, animale și plante. Șnurul era confecționat din lână, alb cu negru care simboliza binele și rău, sau alb cu roșu care simbolizează unitatea familiei, legătura strânsă dintre bărbat și femeie. Femeia fiind născătoare de copii era sânge și foc, bărbatul cinste și dreptate, demnitate era albul, unite într-un șnur pentru că era simbolul perfect pentru unitatea familiei. Orice funie împletită, nu ai niciun interes să o mai despletești. Deci și familia unită nu se mai destramă. Simbolurile, cum am spus, luate din natură și din animale și plante, fiecare transmit un buchet de sentimente, cum ar fi rândunica, hărnicie, fidelitate. Ele odată ce se împerechează nu se mai despart, rămân fidele până la moarte. Revin la același cui pe care și-l construiesc singur, deci statornicie și ingeniozitate în ceea ce privește construcția. Lebăda, la fel, fidelitate, grație, eleganță, puritate, deci albul pur și negru pur din lebădă nu o să-l găsiți în natură liber decât la lebede, o culoare pură, frumoasă. Ghiocelul, de exemplu, putere, el trebuie să străpungă pământul înghețat, 20-30 de centimetri străpunge și iese la lumină, dar în același timp, în momentul în care îl atingem, e foarte firav. Albul din clopoțel este un alb pur, la orice floare albă de peste an care crește, nu are albul care îl are ghiocel. Un alb mult mai pur în floarea ghiocelului și așa mai departe. Deci toate simbolurile astea au la bază creația natură, iubirea Creatorului. În linii mari, cam asta ar fi. Până la urmă, el este un obiect de decor. Sigur că ei credeau în puterile lui magice, adică înlătură spiritele rele, având în vedere că este un obiect încărcat cu energie pozitivă.